Alo, bună ziua, salonul de epilare din Brașov. Da? Bună ziua, Igor Smirnov mă numesc. Aș dori să fac o programare, dacă se poate, pentru săptămâna viitoare, cândva, într-una dintre Așa? zile. Când s-ar putea să Ați faci? mai fost la noi? Nu, nu am mai fost. Este, de fapt, pentru nevasta, consoarta mea. Ok. Epilare inghenală, da. Bun, pot să vă Azuriță. sun eu? Pot să vă sun în 30 de minute să facem programarea? Revin eu cu un telefon, când să sun. Ok, vă rog, în jumătate de oră. Peste jumătate de oră, da. Da. Mulțumesc, o zi bună. Bine, mulțumesc și eu, la revedere. Igor sunt, am sunat și acum mai devreme pentru o programare, dacă mai țineți minte. Da, da, Aș vrea pentru soția. pentru consoartă mea să fac o programare pe săptămâna viitoare, când ce zi s-ar putea. Ce zonă vrea să facă? Zona inghenală. aș Ok, dori. bun. Și când s-a epilat ultima oară cu ceară? Păi asta e problema, că vreau să mă ajutați un pic dacă Da, vă rog. puteți. Haideți. Dacă puteți să-mi dați un sfat, vine ziua ei și asta vreau să-i fac cadou de ziua ei. Numai Ok. că consoarta mea e rusoaică, eu sunt moldovan de pe Siprut, am făcut facultatea la Brașov și eu m-am stabilit aici și după aceea a venit și dânsa. A venit și dânsa după mine și asta e o mică problemă că, nu știu dacă știți, în Rusia e tradiția asta să fie părul mai bogat acolo jos și ea e o femeie mai tradiționalistă și nu prea vrea să renunțe la asta, nu știu, că și maică s-a zis și să nu renunțe. Eu m-am stăruit cât am putut, adică am zis un pic așa, adică mie nu-mi place, uite, acum se poartă altceva, dar nu prea am reușit și de-aia dacă ați putea dumneavoastră să-mi dați un sfat, că eu vreau să-i fac cadou. Ea și-l face acum cu ceva, cu ceară sau cu epilatorul? Nu, așa natural. Deci așa e lung, crescut, cum crește. Da, este lung și pe mine mă decomodează, adică nu știu dacă știți, un pic și inestetic mi se pare, dar nu știu, așa e tradiția la Rusia. La noi Moldova ne-a mai occidentalizat, nu e chiar așa, dar Rusia e altceva, nu știu. În primul rând trebuie să ajungeți la o înțelegere cu ea ca să puteți să veniți împreună. Eu pot să-i spun care sunt avantajele, dar dacă e vorba de tradiție, atunci avantajele astea estetice de care vorbim noi, nu știu dacă pentru ea au valoare. Da. Nu știu, ziceam că dacă zice o femeie din domeniu, poate că altfel privește lucrurile. Poate să facă câteva ședințe, să se mai rărească din el și să nu mai crească atât de lung și să-și păstreze cumva pe zonă. Și asta zic, să ajungeți la o înțelegere între ce are acum și ce ar putea să fie pe perioada tratamentului. Că mie mi-ar plăcea să nu fie deloc, dar eu nu pot să... Și dacă veniți la consultație împreună, eu nu pot să intervin în deciziile voastre de genul ăsta și să-i sugerez ce e mai bine pentru voi. Eu înțeleg ce îmi ziceți dumneavoastră, dar până la urmă gusturile nu se discută. Așa și fiecare... Este. Și atunci nici nu vreau să fiu eu cea care agasează cu faceți. Da, am putea să venim o dată împreună și să stăm un pic de vorbă. Putem să facem. Ea vorbește engleză? Vorbește, nu, și limba română am învățat, dar mai stricat, vorbește, înțelege, vorbește, nu foarte bine, dar înțelege tot. Ce nu înțelege, îi spuneți dumneavoastră. Da, îi traduc. Păi ne vedem săptămâna viitoare și stăm puțin de vorbă și lăsăm să se decide după ce stăm de vorbă. Veniți faceți numai consultația eventual. Da, în regulă. Păi revin eu atunci pe marți cu un telefon și vedem exact ziua când se poate. Ok, bine atunci. Mulțumesc. Mi-ați fi de mare ajutor dacă ați convinge, cum am zis, că pentru mine ar fi o fericire să fie așa mai europeanizat. Să vină cu dumneavoastră și stăm de vorbă, vedem. Nu pot să vă promit nimic, că n-am cunoscut-o niciodată și nici tradițiile rusești. Dar n-ați mai întâlnit femei așa rusoai și de-astea cu... Dar nu numai rusoaițele și ține trăiește în România și nu e tineret să aibă între 20 și 30 de ani. Sunt persoane care vor așa. Deci nu știu ce să vă zic acum. Deci sunt multe persoane care vor să aibă părul mai mare, așa sau? Da, și sunt și mulți. Sunt. De tot felul să vă imaginați că sunt. Am crezut că numai a mea, consoartă Ludmila, vrea așa, nu? Nu. Păi atunci ne auzim.
telefon și veți Da, ieși la o bine. consultație. Bine? Mulțumesc foarte mult, o Cu zi bună în plăcere. continuare. La fel, la revedere. Bună ziua, salonul de epilare. Da, bună ziua. Nu știam dacă e deschis și astăzi. Igor mă numesc, Igor Smirnov. Da, știu, am vorbit la telefon. Cu E dumneavoastră am vorbit Da. sâmbătă, urma să sun marți, să vedem când într-o zi când pot să vin cu consoarta pentru o discuție. Însă n-am sunat ieri, n-am putut, am fost foarte, cum să vă zic, foarte abătut un pic. Dacă am vorbit cu Ludmila, cu consoarta, voiam să venim împreună, am tot amânat și ieri i-am spus. Mă auziți? Da, vă ascult. Da, ieri am spus despre situație, am zis că am vorbit cu dumneavoastră și să sunăm împreună marți să vedem când putem veni. Însă cum să vă zic, că ne-am certat groaznic pe problema asta și de aceea am fost abătut toată ziua și toată seara și acum sunt un pic prin oraș, dar o să trec și peste asta. Ok. Ce să zic, eu i-am zis așa frumos când să mergem să vorbim, uite, am vorbit la un salon și ea mi-a zis că nici nu vrea să audă despre asta. I-am zis și problema aceea că se poate face o situație de mijloc, oarecum, un pic să mai rărească, cum a zis dumneavoastră, și a zis că nici nu vrea să audă despre problema asta. Da, Și- să știți că sunt probleme mai grave decât asta nu e chiar așa o problemă. Părerea mea e să vă înțelegeți și să... Da, nu știu, că Treceți situația cred că s-a tranșat, cum să zic, adică eu i-am zis, am fost și eu nervos, nu prea mă enervez de obicei, dar când am auzit-o așa că nu, am considerat că nu ține deloc la mine și am zis să aleagă între păr și mine. Așa i-am zis tranșant, adică, Am da, înțeles. și ea a ales să plece la maică sa. Acum eu socot că toate lucrurile în viață sunt cu un scop și o să trec și peste asta, poate așa a fost să fie, dar eu v-am sunat ca să știți că sunt de cuvânt, că de-aia n-am sunat ieri, că eu chiar Nici o îmi problemă, notasem bine. în agenda, asta am vrut să vă zic ca să nu vă așteptați să ziceți cumva că moldovanii sunt oameni care nu se țin de cuvânt și din asta. Acum eu ce să zic, eu o să fiu un om liber, n-am nicio obligație, asta, cum v-am zis, socot că toate lucrurile sunt cu un scop în viață și mergem înainte. Mă auziți? Da, am înțeles. Ok, bine atunci. Da. Atunci, dar ce vreau să vă zic? Eu v-am zis că îmi plac doamnele fără mult păr acolo jos. Și dacă dumneavoastră la salon găsiți o domnișoară disponibilă care preferă acest gen, eu aveți numărul meu și dacă cumva eu nu vreau să mă laud, dar sunt un om cu situații, m-am Am ajuns. înțeles. Deci, legat de subiectul ăsta, nu are niciun sens să discutăm. E o clinică de epilare definitivă, nu este un Da, mă loc în care se scuzați. cupează. Nu, dar am vrut să zic doar Da. așa și principalul scop pentru care v-am sunat am zis că că eu îmi notasem Ok. în agenda și nu. Am Dar înțeles. cu altă Bine. ocazie, dacă eu vă mulțumesc foarte mult și Cu mă plăcere. scuzați că v-am răpit din timpul dumneavoastră. O zi frumoasă, la revedere. La fel, numai și toate cele bune.